Cum considerați că familia este reprezentată în Norvegia și care este diferența între familia din Norvegia și disciplina din Austria? Personal, cred că starea unei națiuni se definește prin starea familiei. Adică o familie bună, o societate bună, o viață și un trai bun se definește prin familie. Prin Constituție este garantat dreptul și libertatea familiei. Și consider că ceea ce a întemeiat Dumnezeu sau baza care a făcut Dumnezeu pe terra aceasta a fost familie și trebuie să se păstreze în familie. Nu văd o traumă mai adâncă în viața unui copil ca tată a nou copii și nu numai ca tată a nou copii, vreau să-mi exprim și eu, am fost de multe ori martor cu copii care au fost operați în Viena, am însoțit părinții români care au venit să fie tratați în Viena și nu e niciodată trauma aceasta când un copil intră în sala de operație și undeva se închide ușa și nu mai lasă pe tata sau pe mama sau pe însoțitor să fie împreună cu ei. Copiii aceștia urlă, zbiară, strigă, fac promisiuni că vor fi cei mai convinși numai să nu-i părăsească tata și mama. Sunt brațe care nu pot să fie înlocuite cu absolut nimic, nici cu bani, nici cu pretenții, nici cu absolut nimic. Pentru că copiii sunt cei mai siguri în brațele părinților. Ceea ce consider eu, căci trauma care a creat-o această organizație, Barnet Werner, la această familie, Bortnariu, în viața copiilor, această traumă îi va urmări în adolescență, îi va urmări în viața zilnică, va fi pentru ei și când vor fi maturi o frică permanentă, lipsa acestei libertăți pe care le-a furat-o. Consider un abuz și când am vorbit aici în fața oamenilor, nu-i ISIS, adică statul islamic, mai vinovat de decapitarea oamenilor ca și această organizație care decapitează sufletele tinere a copiilor și a oamenilor. Dacă se poate și vrem și dacă va fi nevoie vom face și alte acțiuni, dar consider că nu s-a făcut dreptate și nu cred că e privită familia corect din partea statului norvegian și din partea acestei organizații. Lăsați familia să fie familie.